Doamnelor și domnilor, permiteți-mi să vă dau ziua bună cu un băiat atât de talentat. Este vorba despre Alexandru Grecu. Bine ai venit în platoul nostru de la Ziua Bună și o să te rog să ni te alături aici pe canapea, pentru că alături de mine este și tatăl tău, Cornel Grecu. Bine ați venit! O să povestim în cele ce urmează. Până atunci vreau să prezint telespectatorilor subiectele din această după-amiază. O după-amiază în care, din nou, subiectele s-au ordonat foarte frumos, pentru că povestim despre artă din mai multe puncte de vedere. După ce demonstrăm supremația chitării clasice la început de ediție, vom discuta și despre ce și vom descoperi, de fapt, împreună cu o demonstrație de space painting. Discutăm și despre această artă stradală, artă urbană, cum vreți să îi spuneți. Oricum, există foarte mulți tineri entuziaști și la noi în România care învață foarte multe lucruri din străinătate, pentru că acest curent vine mai mult așa din străinătate, dar și la noi lucrurile încep să se miște. După care discutăm despre cel mai important, sau mă rog, unul dintre cele mai importante festivaluri de film. Este vorba despre TIFF, știți foarte bine, TIFF-ul deja este un brand pentru Cluj-Napoca. Este asigură un eveniment multicultural, cum să spunem, cu foarte mulți invitați, cu foarte multe filme, cu concursuri, cu covor roșu, cu tot ce vreți voi, studenți, mici, cu mic, cu mare, toată lumea merge și invadează sălile de cinema. Iar pe final de ediție descoperim un dans frumos alături de ansamblul Copiii Mociului. Deci, artă pe pâine, dietetică sau nu, neagră sau nu, dar aici, la Ziua Bună, ne simțim bine cu toții. Ziua bună, Teo, și ziua bună, Lucreție. Ce meșteriți acolo? Pentru că văd foarte multe ingrediente pe măsuța voastră. Ziua bună! Serestoc! Astăzi chiar gătim. Wow! Ca de obicei, că totdeauna ai gătit. Am că n-ai făcut mâncare. N-ai găsit? Așa? Recunosc. N-ai găsit, nu, că nu știu, că m-am tot uitat. Da. N-avem. N-avem. Ingrediente n-avem, o să vi le zic din cap. Exact. Nu, tu mă întrebi ce... De data asta facem altfel. Tu le areți și eu îți spun. Dar stai întâi să spun despre ce gătim astăzi. Nu bea, că e pe măsurate. Băi, o să creadă lumea că eu chiar mie îmi place să beau. Acum vă spun, nu-mi place să beau. Dar știi cum e, nu faci omul la ce-i place în viața asta. Da. Ne-au parvenit, dar oricum știam să vi le spun și din cap, nu de alta, dar astăzi gătim una dintre mâncărurile mele preferate. Eu am o vorbă, cea mai preferată dintre toate preferatele, risotto. Știți că am mai făcut noi risotto de mai multe ori. Observați un light motiv așa din când în când își beam câte un risotto, pentru că îmi place mie personal foarte mult și câteodată aș vrea și eu să mănânc la propria emisiune, ceea ce nu prea este posibil, pentru că the termites, dar când rămâne de la termite, mă mănâncă? Nu, am vrut numai să te întreb ceva. Așa, eu am o nelămurire. Care e deosebirea între pilaf și risotto? Eu totdeauna am avut nelămurirea. Eu am crezut că ai nelămurire dacă se mai poartă animal print sau nu, să-ți spun că da, se poartă în continuare animal print. Se mai poartă animal print. Se mai poartă animal print. Am că am lămurit și lucrul ăsta. La breteluță puteți observa. În modul de preparare. Și dar la gust, ca e interesant. Și la gust este o foarte mare diferență. Eu mănânc numai. Dacă mă lași să spun... Chelas, spune, dragă, dar n-am zis nimic. Nu m-am întrebat, n-am dat cu parul. Risotto se deosebește. Cum faceți voi deosebirea, înainte să apucați să gustați, între un risotto și un pilaf? Știi, Cristina? Risotto are ținută și pilaful e ca pilaful.
Atât. Exact. Pe românește asta... Asta e toată deosebirea. Asta e marea deosebire. La risotto, orezul se vede bob cu bob, orezul nu este fiert până se terciuiește, ci este fiert al dente, respectiv putem mușca din boaba de orez, spre deosebire de pilaf, la care, pe care îl terciuim. Orezul este efectiv terciuit. Provin din două țări și două culturi gastronomice total diferite. Ce să spui, au italienii o cultură de orez? Toată țara aia, numai cultură de orez. Nu, au o cultură gastronomică foarte bună. Pentru risotto trebuie să folosim anumite tipuri de orez, nu mă apuc să le înșirui acum pe toate, dar să știți că în orice magazin găsiți orez special pentru risotto. Pentru că dacă folosim la risotto orez pentru pilaf, o să se sfarme indiferent cât vrem noi să... Deci trebuie să folosim și un anumit tip de orez cu bobul rotund. Camulino este cel mai... ușor de găsit la noi, dar uitați-vă după orez pe care scrie orez pentru risotto. Asta unul la mână. Doi la mână, risotto are întotdeauna vin. Stingem ingredientele, odată călite, le stingem cu vin. Asta e foarte important și nu găsim la pilaf. Risotto are și unt, risotto are și parmezan. Risotto e una, pilaful e alta. Te-am lămurit? Da, nu, că și pilaful are vin. Dacă îl bei lângă. Păi da, are Până vin, te faci tu pilaf. Nu, asta Are vrei vin. să zici. Eu, pilaf. Veci! Continuăm cu ingredientele. Să spunem ingredientele. Risotto cu pui și sparanghel. Sparanghel. 300 de grame de orez pentru risotto. Asta am mai discutat, să fie musai Ai zis că pentru... poți să ții bobul să muși din el. Eu te văd cum ții tu un bob să muși din ăla. O să-ți arăt. Cu ce îl prins? Cu penseta sau cu Că-ți ce? demonstrez, Lucreție. Te rog foarte frumos, că fără demonstrație nu ne Dacă crede ești nimeni. agresivă, du-te la locul tău. Da, Dacă stai aici să zici frumos, Vezi că scoți din ureche astea nii. te calmezi și zici frumos. Da, 500 ml ulei de măsline, o ceapă mare albă, Câți mililitri tu? 500 scrie, 50, pardon. Adică vreo 2-3 linguri de ulei de măsline. O ceapă mare albă, Da, pe care o tocăm mărunt. 4 pulpe de pui dezosate, Da, pe care o să le tăiem cu bulețe. Nu tăiați primele pulpele de pui și apoi legumele. O să insist pe treaba asta de fiecare dată când facem asta. Nu folosiți același tocător, spălați bine cuțitul, pentru că nu e bine să folosim același tăietor pentru carne crudă și pentru legume. Bine, în cazul ăsta nu este foarte grav, întrucât toate ori să fiarbă, dar dacă, de exemplu, tăiem pulpele de pui și vrem să facem și o salată lângă risotto, nu folosiți același fund de lemn, nu folosiți același cuțit până nu-l spălați. Bun. 5-6 tije de sparanghel. Dacă găsiți sparanghel proaspăt, este extraordinar. Este într-adevăr un pic mai scump, dar este foarte, foarte bun. Și cum îl curățăm? O să vedeți că tijele de la un moment dat, tijele sunt verzi, frumoase, au mugurele în vârf, de la un moment dat se împute treaba, respectiv se... Nu, asta e sparanghel alb și e murat. Dar se deschid la culoare. De unde încep să se deschidă la culoare? De acolo tăiem tija de sparanghel. Tija de sparanghel, în ciuda credinței populare, și am văzut și unii bucătari făcând asta, este greșit, nu se curăță tija de sparanghel cu... La fel cum e curățată asta. Asta nu e curățată cum trebuie. Nu o curățăm cu peelerul de legume. Pentru și eu știam chestia asta. Că se curăță cu peelerul de legume? Nu, că nu se curăță. Da, să știi că foarte mulți fac asta. Uite și asta care este un... sparanghel conservat, este curățat la fel. Nu. Se pierde coaja de sparanghel în care este vitamină, care este bună. Deci Și am cu ce face se asta. curăță? Nu, se curăță cu cuțitul, se taie din loc în loc unde sunt frunzulițele. Tăiem doar frunzulițele și îl spălăm bine sub jet de apă. Nu trebuie și se sparanghelul trântește în curățat. oală. Cum? Și se trântește în oală. Și se trântește în oală, exact. pune Se frumos. fierbe foarte puțin, sparanghelul se lasă al dente, trebuie să-și păstreze culoarea, să-și păstreze vitaminele. Nu-l fierbem până uităm de el. Cel mai bine la abur, 2-3 minute este absolut suficient. Nu e nevoie de mai mult. Dacă tot dăm un ban pe el, pentru că este destul de scump, să nu ne batem joc. Părerea mea. Bun. Am vorbit Aici și despre sparanghel. scrie 2 căței de usturoi. Da, Noi avem 3. au fost fetele mai dar. Cred că ăștia erau siamezi, da, de aia, uite, vezi? We are Siamese, if you please. Vezi? De asta. 100 de mililitri e vin alb. Dar noi avem 80. Încă nu. Da, o să avem 80. Vinul este absolut esențial la risotto, așa cum vă spuneam, pentru că după ce călim toate cele, imediat vă explic cum, trebuie să stingem totul cu vin. Combinația de vin și parmezan și unt și orezul special dau noblețe preparatului.
Ce frumos am spus. Mai departe, Lucreția. Și cum noblesse oblige, un litru supă de pui ori de legume. Asta e de pui. Da. Ce vă sugerez eu? Cumpărați voi fain frumos, pentru că sunt foarte ieftine, gâturi de pui, labe de pui, tacâm de pui. Și faceți odată un... Nu te îngrețoșa, Aida, repede, Aida, de la cameră. Nu te pune nimeni, dragă, să le mănânci. Ideea este să... Și tu te îngrețoșezi. Dar dintre un stoc de pui făcut din carne de pui, că până la urmă sunt carne de pui, da? Faci supă de pui stoc, așa, în lumea bucătarilor, așa îi spunem noi. Cu ce preferi, o supă de pui făcută din carne de pui sau o supă de pui făcută din cub? Din cub, spune Aida, din pui. Ce întrebare este asta? Credeam că îmi dai o întrebare mult mai complicată. Din pui, nu din cub. Păi normal, și atunci de ce vă strâmbați când vă spun din gâturi? Care e problema? Din cub Rubic. Faceți frumos un stoc de pui, dacă vreți spuneți și legume, dacă nu e suficientă carnea de pui, sare, boabe de piper, frunze de dafin, foi de dafin, le fierbeți împreună, faceți o cantitate mai mare de supă, o diluați dacă este nevoie, dacă puiul este prea gras, o lăsați să se răcească, luați toată grăsimea și o dați din nou în clocot, mai puneți un pic de apă dacă vreți să fie mai subțire și ce nu folosiți la rețeta de risotto, puteți să băgați la frigider în pungi pentru gheață. Și de fiecare dată când aveți nevoie de stoc, scoateți câte cuburi aveți nevoie și le aveți tot timpul la îndemână. Este natural, nu este din cub. Părerea mea de umilă gospodină. Continuați. 25 de grame de unt. Da. Aici vreo 50, da, să fie și unt, să nu exagerați totul cu untul la risotto, nu de alta, dar dacă nu-l mâncați imediat ce l-ați preparat, când este foarte, foarte proaspăt, din cauza untului devine... numai cuvinte cu clicos, grețos și care se termină în os, îmi vine în minte, așa. Păros și poros, așa, și mai sare, piper și niște 100 de grame de parmigiano răzălito. Parmigiano răzălito, care este foarte bine să... you have to răzuate it chiar înainte de folosire. Ca așa. să nu oxidated. Nu, că nem oxidated, dar... Se usucă. Molto migliore proaspăt răzuated. Ne-am înțeles? N-ați înțeles nimic, răzuiți înainte să-l folosiți. Bun. Mai puneți niște greco, Alexandru? Avem și invitații. Da. Nu se pune Nu, dar putem să-l băgăm pe hordilă în stoc. Da, cam atâta. În prima fază o să încingem uleiul de măsline. În uleiul de măsline călim ceapa până devine translucidă. Niște pași foarte simpli. Ceapa până devine translucidă, carnea de pui tăiată cu bulețe până își schimbă total culoarea. După aceea stingem totul cu vin. Când le fac pe toate, înainte să pun vinul, că îmi place să văd ochii Lucreției atunci când vede cum băutura se pradă, atunci o să vă strig. Bun, ce mai rețetă, Teo? Ce mai invitați în rețetă de risotto. Da, dar sună foarte bine. Sună pentru că am zis-o cu vocea de sunat bine. Parmigiano, deci sunt niște ingrediente absolut Parmigiano, Reggiano. Puteam să jur că numai chestiile de fiță îi plac. Dar nu sunt chestii de fiță, deci nu înțeleg că nu sunt chestii de... Parmigiano, certo, pentru prințesita. Lucreție, tu râzi de mine? Eu? Da, tu râzi de mine acum. Să vezi așa tare. Du-te acolo, treci un birou tău, ia-ți ziarele mondene. E închis. Păi nu e închis. Cum nu e închis? Deschide atunci, ia cheia și deschide. Lasă-o copleznesc. Deschide tu birou și hai să ascultăm puțin revista presei mondene. Du-te odată că ți se văd hodrobelele. Fiți atenți! Pot să mai zic ceva până își aranjează furou? Să încingeți foarte bine, asta în general când căliți ceva, să încingeți întâi bine tigaia goală. Puneți uleiul rece în tigaia încinsă și după aceea când uleiul este încins, punem ceapa. Ordinea efectuării operațiilor nu este punem totul aici și punem pe foc. Gata! Revista presei! Proxeneți o transforma casa lui Viorel Lis în... De ce râzi? Viorel Lis... Casa, cripta, mă. Casa lui Viorel Lis în bordel... Am citit bordei. În bordel cu circuit închis. Când mascați-o de 5 ieri dimineață la adresa de nu știu unde a fost, nu mai găsit nici urmă de prostituată. Pentru că o spăla Lis pe jos. Lis o zis, făceau sex pe bani în casa mea, dar m-o lăsat cu datorii neplătite. Mă, Viorel, dar Oana crezi că făcea pe gratis? Fostul primar are 3 case, 2 bălți și o moră.
pește din casă i s-o retras în bălți. Și fetele macină în gol, la more. Așa, să vedem. No, culmea cocălărismului. Dacă nu știți ce înseamnă cocălar, nu vă explic, o să vă fac odată un ghid pentru cocălari. Adică nu pentru ei, pentru voi să știți ce înseamnă cocălar. Să puteți să-i recunoașteți. Și titlul sună cocălărește. Mașina asta e de belea. V-ați prins? De belea, cum am zis-o. Îmbrăcată în catifea. Un cocălar din Craiova, din Craiova, de unde putea fi, și-o personaliza golful îmbrăcându-l în catifea, în barșon. Am mai trebuie să-și tragă și draperii pe ea, să pui eventual și paiete, cristale Swarovski și să scrie mare A-J pe el așa, că ceafă are el, nu-i mai trebuie la mașină. Doamne, mare e grădina Domnului și mulți proști o sări gardul. Așa, încă o chestie de la CNA Citire. Să rămână până ziua, nu vrem să cine mi-e rău din dumneavoastră. Reclama cu Bartu și Smiley când se cocoță pe tren și fac acrobații a fost interzisă. După ce mai mulți tolomași de adolescenți s-au electrocutat în timp ce imitau. E acuzată reclama cu nenorocit 6 copii. Bă, fraților, chiar trăim într-o țară de proști? Dacă tăpul Radeu atât al duce capul să facă ce-au făcut copiii ăștia acolo, apoi lăsați-l să facă că mai scăpăm de ei, Doamne iartă-mă, dacă atâta pot. Ferească-ne Sfântul, Doamne scuză-mă, multă prostie. Acum mai trebuie să interzicem și reclama cu șpagatul lui Van Damme între două camioane. Că s-au apucat românii să facă șpagatul între camioane, noroc că la noi autostrăzile sunt foarte înguste. Și nu trebuie să crăcească tare, că de crăci să crăcesc fetele de pe centură, Doamne. Vezi cum este, Lucreție, cu libertatea asta de a alege sau cu libertatea de exprimare. Este foarte bună, dar nu dacă este folosită de proști. Ai dreptate! Vezi cum îți dau eu dreptate? 1 mai cu mici pe mol sau la mare cu Loredana? Asta e întrebarea. Dacă ar fi după mine și aș fi bărbat, eu m-aș duce la mare cu Loredana. Dar pe banii ei. Cu micii pe mol nici nu mă mai mir. Că la noi molul e făcut pentru mici. Asta e. Aici am găsit o chestie foarte interesantă. Zice că recent s-au împlinit 20 de ani de când Marcel Iureș a debutat la Hollywood și joacă acum în 2 seriale americane. Unul se numește, oarecum îi zice la ceva cu polițiști, stai așa, Polițiști fără frontiere, și al doilea riposta. Întâmplător face că eu pe al doilea l-am văzut deja. Aici ei zic în ziar că personajul lui Iure se numește Arcadiu Lianov și rolul ar putea continua și în anul ăsta dacă producătorii ar fi mulțumiți de prestația lui. Bă, fraților, Arcadiu Lianov va muri până episodul 9, numai dacă nu-l învie și o face niște pași special ca să vă ia să vă ce a scris în ziar. Ca în telenovele. Era clona lui. Cloșca lui, clon. da. Așa, Rochia Paule Seling pentru Eurovision va cântări 5 kg. Pentru asta, echipa României la Eurovision s-a mărit cu Radu Valahu, care se care rochia pe scenă. Antonia a primit 25.000 de euro pe lună de la turci ca să lucreze cu copiii. Faci o greșeală de tipar, ca să lucreze la copii. Zăvo! Vă fădor de Zăvo. Deloc. Zăvo își pune azi un kil de sâni. A ajuns la 7-a operație. Urmează să-și mai implanteze un neuron ca să aibă 2. Clooney! George Clooney a pierdut un pariu. Trebuie să dea $225.000 că se însoră. No, a ajuns și însurat și cu banii luați. Înlocuiți voi însurat cu ce trebuie. Și aici zice că o studentă își vinde virginitatea cu $550.000. Oare la $10 cât am eu, cât îmi dă de banii aia? Cred că pe mult nu. Și vorba aia, femeie, ce mă interesează pe mine chestia asta. Da, bun, trecem la ziar. Cerșetorii strimiși cu forța înapoi în România. Asta chiar că e de râs, nu căuta, că n-am semnat-o.
Numai că mă distrează pe mine. Cum pot să-ți trimiți niște jeturi înapoi în România? Doamne, apără și păzește. Astăzi O e altă... foarte Da. liniștită. Zi, dragă. Zi, dragă, ești... Ești liniștită? Da. Da, pe că da, în mijloc de săptămână și în mijloc de săptămână când te joc și voie bună. Șefii de la Metrorex n-au stofă nici de croitor. O măsurat odată și prost. Credeam zilele trecute că băieții din Canada, atât de la Metrorex-ul canadian de acolo, din zona Montreal, numai din Montreal, că acolo sunt francez, și-au luat niște vagoane de metro care sunt penalte și-au trebuit să dărâme din tunel să poată trece până vreo 3 locuri. Au 3 arcade de alea și le-au să încapă alea. No, noi nu le-am luat în arche, noi le-am luat prea lache. No, mui bai. Ori tai din vagon, ori tai din tunel. Știi cum e? Dacă e prea strânt tunelul, ăsta nu se lărgește, fraților. Soțul zânii și-o lua secretară bărbat. Ca să nu aibă scandalul cu Andreea Marin. Oare de ce nu mă mir că și-o lua secretară bărbat? Așa că mă uitam la el, ziceam ceva din prima, dar noroc că-ți e treabă. Așa, să vedem dacă mai găsim ceva, și cred că nu. În afară de faptul că România a ajuns inamicul numărul 1 al presei din Rusia, deocamdată ne batem numai cu presa. Știți cum e? În caz de izbucnirea unui conflict, s-o hotărât deja la Consiliul Național de Apărare a țării, noi intervenim numai cum să întorc armele, că așa suntem obișnuiți. Fost deja convocați toți rezerviști între 75 și 85 de ani ca să dăm vina pe ei că nu au ajuns la unități. Poate să gata conflictul până atunci. Na, gata! Gata cu presa mondena, Gata am cu aruncat presa ziarele, putem Nu, tu, să eu. ne ștergem... Șterge-te, na, ce să spun? Da. Bun, sărim peste această idee și începem să povestim cu Alexandru. Bine ai venit în platoul de la Ziua Bună. Gata cu emoțiile, că ne-am liniștit cu toții. A fost o interpretare foarte frumoasă și vreau să te întreb cum de-ai ajuns tu să cânti la chitară? De unde această pasiune? La microfon, ține microfonul aproape. Aproape, aproape. Profesorul de chitară a fost elevul lui tata, tata fiind instructor auto, și s-au împrietenit și așa tata știe mai bine. Deci te-a îndrumat tata, să înțeleg, Da. spre a alege Da. chitara, dar bănuiesc că ai fost și un copil conștiincios și ai fost un copil căruia mi-a plăcut, pentru că altfel n-aveai cum să obții așa de multe rezultate. Da. Bun, o să-l întrebăm atunci acum pe tata, cum îl îndrumați pe Alexandru și cum i-ați insuflat această pasiune? N-am știut nici eu de la început. Am încercat de la început să caut o inclinație, deci l-am dus la dansuri, l-am dus la karate, am încercat mai multe. Soarta de l-a scos în cale pe domn profesor Valentin Pop, da, de la Liceul de Muzică Tudor Jarda, de Misița, de mi-a fost elev la școala de șoferi. Și așa s-a legat o frumoasă prietenie și, bineînțeles, la o cafea, povestirea ne-a spus că îi place să lucreze foarte mult cu copiii spontani și am zis că hai să îl testez un pic, dacă are auz muzical, și așa a început, practic. Au zis că da, hai să luăm o chitară. Noi nu i-am mai... Cum ai primit prima chitară, Alexandru? Mai ții minte? Prima chitară am primit-o de la Sfântul Nicolae, Deci a fost o 6 surpriză. decembrie. Da. Da, a fost o surpriză plăcută. Cum merg orele? Cât muncești tu pentru concursurile la care te pregătești? Când nu am concursuri, lucrez vreo o oră jumate, dar atunci când am concursuri, vreo 3-4 ore. 3-4 ore. Deci pregătire intensă. Vreau să vă întreb și despre titlurile și premiile pe care le are. Cristina, dacă ne lași, că Da. cred că nu te auzim. Vreau numai să-l întreb cum îl cheamă pe băiețel, că eu n-aud ce bine. Alexandru, dragă, spune tu, Leli, ce cântăresc la chitară îți place ție? Mie îmi place Roland Diens. Așa se rămâie numele. Îi cântă numai la chitară rece sau cântă la Chitară clasică. chitară clasică, așa, numai de alea cântă. Da, ai auzit de Andre Segovia?
Da, am auzit. Îți place cum cântă Segovia? Da. Foarte fain. Dar acum, foarte interesantă alăturarea asta, tot când ai început să zici că un elev de-a lui tata, și când am crezut că tata tău e profesor de muzică și s-a transmis așa un elev care și-a învățat muzică și când a zis că a fost instructor auto, am zis, nu, ce bine să potrivește toată treaba asta. Păi și eu m-am împrietenit cu instructorul meu auto, mai ales că am făcut școala de 2 ori și Oare încă n-am carnet. De ce nu mă mir că tu te-ai împrietenit cu instructor auto? Că eu mă împrietenesc cu toată lumea, 1 la mână, 2 la mână, că atunci când faci de 2 ori școala de șoferi ai șanse mari să te împrieteni și că petreci mult timp împreună și cu toate astea n-am carnet până în ziua de astăzi. Întreb, tu ai carnet? Nem! Hai să revenim la... Da, zi, dragă. Păi, nu vezi că mi-am luat microfon, asta pentru că altfel nu mă aud ca lumea. Tot am zis eu și am cântat că nu vreau headset. Uite, acum s-a întâmplat să nu am headset. De la headset am fost downgradată la lavalieră și acum trebuie să țin și eu microfonul. Dar nu este nicio problemă. Îți frumos. Foarte frumos, ești un talent. Aplaud, ok, să o încurajăm. Mulțumesc pentru aplauze, plecăciunile mai târziu, dar până atunci mai vreau să îl întreb pe Alexandru despre titlurile pe care le-ai câștigat și la participările tale la concursuri. Care sunt cele mai frumoase amintiri pe care le-ai avut? Cele mai frumoase sunt de la Austria, unde am luat locul 1 luna asta, de la Gorizia, Italia, unde am luat locul 2. Stai așa, că eu o să fiu mama Omida și lasă-mă să prezic un lucru. Ai luat doar premiul 1 la toate concursurile? Aproximativ, mai mult sau mai puțin, dar oricum, premii, nu te-ai întors niciodată cu mâna goală, da? Asta contează. O singură dată m-am întors cu mâna goală. O singură dată nu se va mai repeta. Ceea ce putem să remarcăm este că este un băiețel foarte, foarte talentat. Nu știu de ce ești atât de modest, probabil până te obișnuiești cu camerele și cu vorbitul, dar odată ce vei păși pe scenă și va trebui și o să vină lumea să-ți ia interviuri, va trebui să fii așa mai puternic și să spui, pentru că tot ceea ce faci, faci cu pasiune, se vede că faci cu talent și cu foarte multă muncă. Nu pot decât să îți urez mult succes în continuare, să-ți urmezi visul, dacă vrei să rămâi în România, să rămâi în România, dacă visul tău este să pleci în străinătate, să ne reprezinți cu foarte multă mândrie. Orice vis ai avea să rămâi în România. Așa, iar noi trecem granița și ajungem la calendarul zilei. Lucreția, dacă ești pregătită să ne faci calendarul zilei, Adică eu te ascult. Vrei să spui că noi suntem în străinătate sau ce? Sau aici altă planetă? Nu tu, noi suntem stat în stat, suntem... Lucreție. Așa, status, da. Foarte bine, trebuie să pui Am acolo ajuns ceva? la momentul de veșnică pomenire. Calendar! Varte în minut, bite! Nu. Fă-ți cruce. Așa, pot? Ia asta, Dio. Tot! Într-o veșnica pomenire se stinge totul cu vin. Doamne ajută! S-a burit paharul. Și lăsăm să fiarbă domol, până scade tot Trece-mă mai vinul. încolo, Ne-am să-ți- înțeles? Bun. Și lăsăm. Acum. Și acum lăsăm. 1857! În 1857 s-a introdus la București iluminatul public cu lămpi cu petrol lampant. Capitala țării românești fiind primul oraș din lume luminat astfel. Tradiția continuă. Peste 30 de ani, Timișoara devine primul oraș din Europa iluminat electric. Craiova ar putea deveni primul oraș din lume iluminat bio, dacă purici ar străluci ca licuricii. În 1896 apare legea învățământului primar și normal primar și se înființează Casa Școlilor, instituție ce administra fondurile destinate construirii de localuri pentru școlile primare. Din fericire, azi chiar dacă nu mai sunt școlile, au rămas localurile. În 1923 s-a născut regizorul Ion Popescu Gopo, scenarist, desenator, personalitate animației românești, președinte al Asociației Cineaștilor din România în perioada 68-89. Dacă și vorbea, omulețul lui era de mult păstă Mickey Mouse, dar așa se întâmplă, dacă nu știi să-ți cași gura și tași ca prostul, orice animal ți-o ia înainte. În 1945 a murit Adolf Hitler. Încă o dovadă că joaca cu armele de foc și consumă exagerat de cianură poate dăuna grav sănătății. În 1980, regina Beatrix a Olandei a fost numită oficial suverană a Olandei de către regina Iuliana.
Regina Magiei Albe, Maria Câmpina, mai așteaptă. În 1989 a murit regizorul italian de film Sergio Leone. A fost inventatorul westernului spaghetti. Păcând să facă și westernul pizza, genul s-a răsuflat. Și Clint Eastwood a îmbătrânit jucând totuși în westernuri double cheeseburger. Cam atâta. Lucreția, dacă ai terminat cu calendarul, vreau să N-am terminat, mai da, mulțumesc o dată lui Alexandru și tatălui Cornel pentru prezența în platou și numele tatălui. vreau... Ce? Nu numele înțeleg ce tatălui am bolborosești să acolo. Ăsta bolborosește carnea. Bun. Lucreția suferă pentru că se duce vinul. Încet, încet se termină cu vinul și de asta tot din când în când îl pomenește numele tatălui și a fiului și al vinului Amin. Da, asta am vrut să spun, pentru că sunt convinsă că necesită foarte multă susținere financiară, susținere profesională, susținere psihică acest copil. Vreau să vă urez succes, vreau să îl mai ascultăm o dată pe Alexandru și haideți să-l ascultăm pe Alexandru. Și haideți.